revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre diferența dintre personalitatea borderline și tulburarea bipolar. De multe ori sunt convinsă că ați auzit în viața dumneavoastră și în jurul dumneavoastră persoane care se tot acuză, mai mult în glumă sau în serios, pentru persoanele pe care nu le înțeleg în mod special cum reacționează, că sunt bipolare sau sunt borderline. Pe de altă parte, aceste două tulburări sunt tulburări severe. Nu putem glumi cu diagnosticele, mai ales că acestea sunt diagnostice de tip psihiatric și necesită evaluarea unui medic psihiatru și a unui psiholog clinician. Când vorbim despre personalitatea borderline, avem în vedere un tipar de personalitate care este caracterizat de instabilitate și reacții bruște, explozive, în mod special de furie. Când vorbim despre o tulburare bipolară, vorbim despre oscilații de stare. După cum observați, diferența este dintr-o structură de personalitate disarmonică, neordonat dezvoltată, și o stare, o tulburare de stare oscilantă între pusee maniacale și depresive. Tulburarea bipolară presupune o structură de personalitate care suferă schimbări de dispoziție cu episoade care durează o săptămână, 2 săptămâni în mod constant. Aceste episoade de schimbare de stare sunt acute, sunt profunde, persoana nu le poate face față. Tocmai de aceea este o tulburare, pentru că nu le poate controla, nu le poate face față. În episodul maniacal întâlnim comportamente de genul agitație excesivă, hiperactivitate, persoana nu doarme mai mult de 2-3 ore pe noapte, se simte extrem de energică, de vitală și face foarte multe lucruri. Nu ne gândim la un optimism, ci ne gândim la o hiperactivitate, hiperagitație, pentru că persoana care suferă de un episod maniacal este de asemenea extrem de irascibilă. Ceea ce face este să se expună unor comportamente de risc, face cumpărături în exces, are o sexualitate promiscuă, conduce cu viteză foarte mare, face exces de droguri, de alcool, totul este la un nivel extrem de intens și foarte rapid. După această perioadă de 1 săptămână, 2 săptămâni, vine și zona de depresie. Prin supraexcitarea glandelor hormonale la nivelul creierului se epuizează hormonii și atunci coboară în declin către depresie. Depresie care iarăși este profundă și se vede foarte ușor din zona de hipersomnie, tulburări alimentare. Dacă înainte nu mânca deloc sau mânca în exces, acum reduce foarte mult cantitatea de mâncare, devine apatică, nu se dă jos din pat și are gânduri suicidare. Aceasta este tulburarea bipolară, această ciclicitate între aceste episoade. E adevărat, poate exista și o perioadă de remisie între ele, însă întotdeauna diagnosticarea se face pe termen lung, în evoluție psihiatrică și sub medicație pentru a încerca să corecteze aceste tulburări de dispoziție, dar nu afectează starea de personalitate. Personalitatea borderline, în schimb, este un pattern de funcționare. Persoana care suferă de o personalitate borderline se formează așa și trăiește așa. A debutat undeva în copilărie spre adolescență și a rămas cu un pattern disfuncțional. Este adevărat, există o similaritate între acestea două. Persoana care are personalitate borderline
are episoade maniacale, episoade depresive, însă ele se schimbă la o oră sau la câteva ore în decursul aceleiași zile sau de pe o zi pe cealaltă. Iar acesta este un lucru care nu are parte de remisie, cum este în tulburarea de dispoziție bipolară, ci rămâne permanent să funcționeze în acest fel. De asemenea, o caracteristică a personalității borderline este excesul în relații. Are multe relații impulsive și extrem de intense. Dacă astăzi puteți fi cea mai extraordinară persoană, perfectă și tot ce și-a dorit vreodată, spre sfârșitul zilei sau poate a doua zi veți intra în disgrație totală și veți fi catalogat sau catalogată ca fiind total opusul la tot ce și-a dorit vreodată. Repet, trăirile sunt extrem de intense pentru ambele situații și nu se poate abține de la a le manifesta sau a le trăi. Instabilitatea în relații presupune că acum te vreau, acum nu te mai vreau și vorbește serios de fiecare dată. Pur și simplu nu poate crea relații stabile, coerente, consistente. Mai mult decât atât, există percepția de gol interior care doare. Tocmai de aceea multe persoane care suferă de personalitatea borderline ajung să se automutileze sau să aibă tentative suicidare. De cele mai multe ori, tentativele suicidare sunt demonstrative ca să le arate celorlalți cât de mult doare sau ca să pedepsească pe ceilalți pentru suferința pe care le-a provocat-o. De cele mai multe ori nu ajung să aibă un succes, dar acțiunea în sine este făcută și riscul de a muri este real. Chiar dacă ideea în sine a fost demonstrativă, riscul rămâne la fel de real ca la o tentativă de sinucidere care este menită să reușească. De asemenea, automutilarea apare ca un comportament de evadare. Durerea este atât de profundă și atât de mare încât simte nevoia să se descarce prin ceva. Aș provoca răni, a vedea cum curge propriul sânge, ajută la eliberarea de durere și, mai mult decât atât, ajută să simtă și altceva decât durerea celui gol interior. Există o profundă destructurare a eu-ului și a identității ca atare. Persoanele cu borderline nu știu cine sunt. Cumva se mulează după fiecare partener sau parteneră pe care îl are, își schimbă modul de a reacționa, de a gândi, de a se comporta în funcție de partenerul care la momentul actual îi se pare perfect și minunat. Totul este o ideație, o fantezie despre relația perfectă și despre iubirea perfectă, după care apare imediat sentimentul de trădare și anxietatea vis-a-vis de abandon. Pentru că persoana care suferă de borderline trăiește crud frica de a fi abandonat, părăsit, respins. Indiferent dacă există vreun semn sau vreun indiciu care conduce către acest lucru sau nu. Pentru că persoana borderline știe foarte bine că orice moment este la fel de bun ca altul pentru a fi abandonat. Nu are nevoie de un motiv. Și ca atare, ceea ce face este în permanență să interpreteze chiar și cele mai banale gesturi sau vorbe sau exprimări ale celelalte persoane ca fiind indicatori de abandon pe care îl respinge și ca atare, din frica de a nu fi rănit, abandonat, se înfurie și devine extrem de agresiv.
În această zonă este o caracteristică extrem de importantă pentru că borderline-ul are reacții explozive puternice, sunt de furia că nu îi se respectă ceea ce vrea, că nu obține ceea ce vrea, că este posibil să fie abandonat deși crede că a oferit totul. Inclusiv de furia că nu poate să scape așa ușor și să arunce la gunoi orice persoană din viața sa. Absolut orice poate fi un motiv sau un declanșator pentru furia borderline-ului și se întâmplă frecvent și des, dacă nu în fiecare zi, la 2 zile se întâmplă. Desigur, vorbim de cazurile în care patologia este evidentă. În momentul în care avem o doză de patologie mai mică, vom vedea oscilațiile, vom vedea ciclicitatea, patternul repetitiv de a părăsi relațiile, de a fi veșnic, nemulțumit sau nemulțumită de ceea ce trăiește în relație, patternul de a nu-i păsa de la totul la nimic și renunță foarte repede și îi trece foarte repede. Nu există nostalgii, în schimb există deliruri și paranoia, adevărate scenarii despre sensul universului și locul său special în lume și în mod special are o apetență pentru drame. Îi place suferința. Consideră că o poveste normală de viață este prea banală pentru a putea fi suportată. Totul trebuie trăit extrem de intens și la extreme dacă se poate. O despărțire nu este doar o despărțire, ci este o dramă. O cucerire nu este doar o cucerire, ci este ceva excepțional care transcende toate viețile și care a fost predestinată să se întâmple. Borderline-ul este caracterizat ca un paradox, ca și cum sunt 2 persoane în una singură, în același timp, doar că se manifestă pe rând. Există extrem de multe capricii, sunt văzute de din afară ca și capricii pe o personalitate imatură. Ei bine, da, vor fi veșnic copii, nu se vor maturiza niciodată pentru că sistemul neuronal și modalitatea în care s-a format această personalitate disarmonică nu permite maturizarea, nu permite echilibrul. Însă, spre deosebire de tulburarea bipolară care vine și permite o personalitate matură, echilibrată, dar este o disfuncție neuronală, personalitatea borderline ține de modul de a funcționa pe întreaga viață. Niciuna din ele nu presupune o opțiune a persoanei. Niciuna din ele nu presupune acel alintat despre care vorbește toată lumea. Că, în general, avem tendința să ne uităm la o persoană instabilă și să considerăm că este alintată, că face mofturi, că cere mai mult decât ar avea dreptul să ceară pentru că se alintă. Ei bine, în realitate, persoanele acestea suferă pentru că nu sunt lipsite de conștientizare. Știu că sunt în neregulă, știu că fac pe ceilalți să sufere, doar că nu se pot abține, nu își pot controla propriile trăiri. În tulburarea bipolară, tratamentul se bazează pe medicație care are în vedere tulburările de stare, să le stabilizeze și să le echilibreze, iar sub tratament pe termen lung persoana poate avea o viață echilibrată. În personalitatea borderline nu există pastile care să trateze personalitatea. Pot fi aceleași pastile care a tulburarea bipolară,
care tratează stările de dispoziție, care calmează puțin toată agresivitatea, toată impulsivitatea și aceste accese de furie, să regleze somnul, să regleze alimentația, pentru că și acolo există tulburări de alimentație, comportamentele de risc există, în mod special promiscuitatea și abuzul sexual. Însă, niciuna dintre aceste pastile nu va reuși să rezolve partea de personalitate. Acolo este necesar să intre zona de psihoterapie, atâta timp cât există un psihoterapeut specializat care poate să trateze o personalitate borderline, pentru că este o personalitate dificilă, o personalitate complexă și care ridică foarte multe provocări de ambele părți, atât a terapeutului cât și a pacientului. Însă, există șanse și există soluții, cu condiția ca diagnosticul să fie corect și, dacă aveți o suspiciune, să cereți un consult neuropsihiatric și de la un psiholog clinician. Niciodată nu este bine să facem supoziții fără a verifica cu un specialist. Pentru că una este să glumim vis-a-vis de stările unei persoane sau față de reacțiile unei persoane. Alta este să trăim cu astfel de persoane. Este extrem de dificil și fără un ajutor specializat poate conduce la drame reale, atât pentru persoana bolnavă cât și pentru ceilalți. Recomandarea mea este să apelați la specialist, să vedeți dacă într-adevăr este o tulburare și dacă nu este o tulburare, ce este și ce se poate face în mod real pentru ca toată lumea să aibă parte de o viață calitativă și sănătoasă, pentru că nimeni nu-și dorește să fie bolnav sau tulburat și toată lumea are dreptul la o viață normală. Sunt psiholog Elena Harburg, gazda dumneavoastră și până data viitoare, rămâneți în echilibru.